În videoul de azi o să-ți prezint un tool care sigur îți va fi foarte, foarte util dacă ești web developer. Toolul despre care vorbesc se numește Responsively și este un browser dedicat pentru web developer. O să vezi imediat și de ce este dedicat pentru web developer, pentru că să ne uităm un pic prin el și prin ce funcționalități oferă, dar pentru moment hai să ne uităm aici un pic pe site-ul lor. Găsești aplicația pentru descărcare la responsively.app. Este absolut gratuit și este open source, da? Îl găsești aici, cred că este disponibil pentru majoritatea platformelor posibile sau doar pentru Windows, nu sunt foarte sigur. Download, da, este disponibil pentru Mac, Windows, Linux, deci îl găsești aici, îl descarci pentru sistemul de operare pe care îl folosești și după cum vezi deja ai aici un hint în legătură cu cum arată de fapt browserul Responsively. O să vedem și noi imediat, ne deschidem și noi aplicația și discutăm imediat direct pe aplicație, da? Deci cum ziceam, este gratuit, este open source și îl găsești la adresa asta, poți să vezi și codul lor pe GitHub și așa mai departe, da? Responsively este, mi se pare, un tool foarte, foarte bun pentru web development și îți ușurează foarte mult munca fix prin ceea ce vezi aici, da? Îți arată toate sau mai multe tipuri de device-uri pe același ecran, pentru că în momentul în care dezvolți o aplicație web sau un site, tot timpul vei vrea ca aplicația respectivă să fie responsive, da? Și tot timpul o să stai cu DevTools în Chrome sau în Firefox sau ce browser folosești tu, o să stai cu DevTools trăgând de bara aia, făcând fereastra mai mică sau mai mare pentru a vedea dacă componentele tale din pagină se scalează cum trebuie sau nu pe dimensiunea ecranului. Și atunci, Responsively cumva rezolvă problema asta pentru că te ajută să-ți generezi mai multe ecrane din astea mai mici direct în aceeași interfață de browser dacă vrei și să vezi în timp real cum se aplică schimbările tale din cod pe diferitele tipuri de ecrane. Asta ni se spune aici cu All Devices at Once. Avem Mirrored Interactions, adică odată ce dai click pe ceva într-una din ferestrele expuse de browser, se întâmplă lucruri pe toate celelalte, da? Quick Context Switching, adică putem să schimbăm contextul de la un set de dispozitive la celălalt. De exemplu, aici în prezentare se schimbă de la dispozitive Microsoft Lumia, la telefoane Lumia și nu știu ce alte device-uri, la iPad, deci Apple și la Samsung într-un timp foarte rapid. Și putem să gestionăm toate aceste suite de dispozitive foarte, foarte simplu. Dar acum haide să mergem și noi direct în Responsively și să aruncăm o privire. Am deschis aici site-ul meu cu ceva dispozitive random pe care le-am găsit gata configurate în Responsively și alea sunt un iPhone SE, un iPad la rezoluția 768x1024 și un desktop la rezoluția Full HD. Da? Probabil că aș fi putut să pun ceva mai multe telefoane pe aici, dar în fine am ales ceva dispozitive atât mici cât și medii și mai mari, pe ecrane mai mari de desktop. Da? Și ce vedem aici este site-ul meu, unde dacă merg pe una din ferestrele astea și fac scroll în jos, observ că scrollează toate ferestrele, sunt cumva sincronizate în timp real. Bineînțeles că unele din ele, cum ar fi asta de mobil, de exemplu, este mai jos pentru că încape mai puțin conținut și atunci site-ul o să fie scalat mai mult pe verticală, pe când la asta de iPad lățimea e mai mare, bineînțeles încape mai mult conținut pe lateral și atunci pagina o să fie, sau nivelul scrollului o să fie un pic decalat între ele, dar ele scrollează în timp real, încercând să mențină același nivel pentru ca tu să vezi anumite secțiuni din pagina ta, cum se scalează pe diferite tipuri de ecrane, da? Cum ar fi ăsta de mobil, ăsta de iPad și ăsta de desktop, da? Cum se scalează pe ecranul mare. Ceea ce zic eu că e foarte, foarte util pentru că nu mai stai să tragi nu mai mergi în modul la responsive în DevTools și stai să tragi de bara aia și să schimbi dimensiunile ecranului. Bineînțeles că ai și acolo niște dimensiuni, niște tipuri de device-uri predefinite în Chrome DevTools dacă Chrome folosești, dar e mult mai simplu să vezi aici în timp real pentru că odată ce o să scrii codul și o să se aplice schimbările pe aplicația ta în local, o să o poți deschide aici, da? Și vezi schimbările în timp real pe toate tipurile de dispozitive. Bun. Și hai să explorăm și noi câteva chestii, da? Aici, la fiecare dispozitiv în parte, la fiecare tip de ecran în parte, poți să faci refresh independent pe fiecare ecran. În caz că ai o problemă, să zicem, cu view-ul pentru mobile, poți să faci refresh independent, să faci refresh doar la device-ul ăsta, nu și la celelalte. Poți de asemenea să faci screenshots, da? Full page screenshot sau quick screenshot, probabil că la quick îți cuprinde doar
ceea ce se vede, doar ceea ce ai în display. Poți să faci disable la event mirroring și atunci dacă faci disable la event mirroring nu se mai manifestă evenimentele pe care tu le dai pe dispozitivul respectiv, da? Celelalte rămân neschimbate. Poți de asemenea să deschizi un DevTools pentru fiecare dispozitiv în parte, da? Ai un DevTools pentru iPhone AC, mă rog, în cazul meu, un DevTools pentru iPad și un DevTools separat pentru desktop, da? Mai departe poți să înclini toate device-urile, da? Mă rog, la desktop nu are sens, da? Desktop-ul este tot timpul în landscape, dar celelalte device-uri le poți înclina, atât telefonul cât și iPad-ul, de exemplu, le poți înclina, poți schimba rotația de la portret la landscape și invers. Și o altă chestie interesantă pe care o mai găsești aici este că poți simula cum ar vedea o persoană cu deficiențe de vedere pagina ta în funcție de fiecare device. Da? Aici avem, dacă dăm click pe ochiul ăsta, putem să simulăm o deficiență de vedere și dacă dau deuteranopia sau ce scrie acolo, o să văd cum arată pagina mea din perspectiva unei persoane care are problema asta de vedere. Da? Protanopia, mă rog, și o grămadă de alte probleme de vedere pe aici. Glaucom, ce interesant. Da? Deci poți să faci asta pe fiecare tip de device anume. Apoi ai și aceleași setări, le ai și global aici sus, putând să rotești toate dispozitivele odată sau să faci inspect, de exemplu, pe oricare din cele 3 tipuri de dispozitive. Poți să faci la fel screenshot pe toate web view-urile, așa cum zice și acolo, screenshot all web views. Aici este tema aplicației responsively, dar deci nu are legătură cu enforce dark theme sau ceva pe paginile pe care le vizualizezi. Dacă dai click pe asta o să-ți facă responsively cu tema albă sau cu temă dark. Aici avem câteva shortcuts, o listă de shortcuts dacă lucrezi și ești concentrat acolo și vrei să te miști rapid. Cel mai bine e să folosești din lista asta de shortcuts câteva scurtături pentru a nu mai avea nevoie să pui atât de des mâna pe mouse. De asemenea avem aceeași chestie și aici, cum îți ziceam, aceste deficiențe de vedere pentru oamenii cu probleme. Și de data asta, dacă dai click, îți modifică toate device-urile pe care le ai pe ecran, îți arată din perspectiva persoanei care are problema asta. Da? Bun, și aici ce spuneam cu managementul suitelor. Dacă merg aici la Manage Suites, o să vezi că am două tipuri de suite configurate în aplicația mea. Am Default, care este iPhone, SE, iPad și Desktop. Și am de asemenea și Samsung, unde am un Samsung S21 Plus, S21 Ultra și Galaxy Tab S4. Dar ai de asemenea o multitudine de device-uri preconfigurate aici, din care poți să alegi și poți să-ți adaugi altele noi în ecran, îți arăt imediat și asta. De asemenea, dacă vrei să... Sau hai să ne întoarcem un pic înapoi. Ce poți să faci cu suitele astea? Poți să mergi aici și schimbi între ele. Aveam default-ul, era ceea ce se mă arăta mai devreme, și avem iPad, iPhone SE și desktop și schimbi imediat la loc în Samsung, da? Și acum văd din perspectiva device-urilor Samsung cum arată site-ul meu. Și avem 3 tipuri de device-uri, S21 Plus, S21 Ultra și Galaxy Tab S4. Ceea ce e foarte tare pentru că poți să ai mai multe tipuri de device-uri grupate, device-uri Apple, device-uri Samsung, mai multe tipuri de desktop-uri, da, cu diferite tipuri de rezoluții și diferite formate de ecrane, dacă vrei. Și atunci poți să schimbi foarte rapid între ele, chiar dacă nu ți în cap toate ecranele de care ai avea nevoie să le inspectezi pentru pagina ta sau pentru aplicația ta. Faptul că poți să schimbi aceste suite în mod foarte rapid de aici e foarte, foarte bine, da? Și schimbi de la una la cealaltă imediat. De asemenea, cum spuneam, poți să-ți faci o nouă suită, îi dai un nume My Suite, da? Îi dai aici un nume, dai Add și apoi în asta nouă adaugi alte dispozitive de aici din lista asta sau, dacă nu vrei alte dispozitive din lista asta, poți merge aici la Add Custom Device, faci Add Custom Device, îi dai un nume și apoi dai dimensiunile device-ului, da? Lățimea, înălțimea, DPI, ce tip este, dacă e phone, desktop sau tablet, ce user agent să aibă și dacă este touch capable sau mobile capable, meaning rotatable, da, dacă se poate roti, dacă are giroscop. Deci e foarte tare, poți să-ți configurezi absolut cum vrei tu toate tipurile de dispozitive posibile. Acum că mi-am creat acest My Suite aici, pot să închid și dacă mă uit aici am și My Suite acum și am, 4 tipuri de telefoane. Da? În fiecare suite pe care l-am deja existent, de exemplu ăsta de la Samsung, pot să mai adaug alte telefoane Samsung. Să zicem că adaug un Samsung S3 și ce alt Samsung
Galaxy S21, cred că aveam S21 Plus, uite și S21 Classic. Dacă mai e vreun alt Samsung pe aici, S21 FE, nu cred că e cazul. Bun, și dacă închid acum, o să am, da, 5 dispozitive Samsung diferite, dintre care, 4 telefoane și o tabletă. Oricât de multe dispozitive ți adaugi în suita asta, toate vor merge în mod sincron în momentul în care tu faci ceva aici. Dacă dai click pe ceva, dau click aici și merg pe blog, toate se vor muta pe blog, da? Merg înapoi în homepage, toate se vor muta pe homepage. Deci e foarte, foarte facil să ai la îndemână atât de multe device-uri, să vezi, să scanezi din prima cu privirea toate aceste tipuri de device-uri și să vezi dacă ai o problemă cu modul în care sunt afișate componentele în pagină. Nu mai stai să intri în DevTools și să tragi de fereastra aia, să o faci mai mică, mai mare, să setezi anumite rezoluții acolo, să fii sigur că la fiecare nivel de la mobile la desktop toate lucrurile arată bine și așa mai departe. Ți-ai configurat aici mai multe tipuri de device-uri și efectiv deschizi pagina ta în Responsively și te uiți deodată pe toate nivelurile de ecrane pe care aplicația ta, să zicem, le va suporta sau pe care vrei să le suporți în aplicația ta. De asemenea, ce n-am menționat, ai aici butoane rapide de Clear Storage, deci Local Storage, Session Storage și IndexedDB probabil, Clear Cookies și Clear Cache, ca să fie toate la îndemână, doar dai click pe ăsta și îți face clear, absolut la orice, ca să nu mai stai să intri prin setări sau să dai click pe nu știu unde pe aici și să mai dai click pe un buton. Ai toate lucrurile astea la un click distanță. Practic, toate lucrurile care ți-ar trebui în momentul în care dezvolți o aplicație web, le ai la un click, maxim 2 distanță. Da? Deci e foarte, foarte tare în momentul în care vrei să te miști rapid și să dezvolți aplicația ta rapid. Am aici o altă pagină de la mine de pe site și este pagina landing page-ul de la C# Masterclass. Dacă ești interesat de dezvoltare cu C#, în curând o să lansez un masterclass care te va duce de la 0 până la un nivel destul de avansat și vei putea să scrii aplicații cu C# de la 0. Da? După cum vedem în pagina asta sunt unele chestii care nu sunt foarte conforme, cum ar fi spațiul ăsta e un pic cam mare aici, da? Deci e prea puțin text și prea mult. Containerul ăsta vine cumva prea jos aici. Aici parcă e nou, aici e ok că e ceva mai îngust ecranul. Dacă dai scroll în jos o să ai aici un formular prin care poți să te înscrii și vei fi anunțat pe măsură ce mai trimit update-uri sau la momentul lansării vei primi toate detaliile cursului împreună cu un discount. Deci nu uita să te abonezi aici dacă ești interesat de dezvoltare cu C#. Acum, întorcându-ne la Responsively, mi se pare un tool foarte tare, l-am descoperit de curând și este o alternativă foarte bună, de exemplu, la Arc Browser. Dacă ai auzit de Arc Browser are niște funcționalități similare pentru developeri, dar din câte știu eu, Arc o să fie cumva paid sau încă nu este released to the public, este încă în beta testing și ai nevoie de o invitație ca să poți să-l folosești. Până atunci, Responsively mi se pare că merge foarte bine. Încearcă-l și tu și spune-mi ce părere ai printr-un comentariu mai jos. Mersi și ne auzim în episodul următor.